Veni la nou episod din Gabor X. Astăzi să facem un telefon, să desenăm, să zicem, și să te pe flash și pe creativ să nu ne chinuiem. Așa, dacă observați, mi-am luat altă versiune de Mobizen și așa, și acum merge mai bine și... Nu, că am făcut un videoclip de Skywars, dar nu mi-a rămas. Iar o să fac de acum altceva. Așa, un albastru, un verde și o tabletă, da. Nu, un telefon, m-am căcat. Eu plec. Așa. Așa, cam atât ar trebui, că e prea mare după aceea. Nu că ăla. Așa. Cu ca un câine, mi se pare. Așa. Și acum. Așa, și acum faceți aici una de asta, așa. Facem un touch. 1, 2, 3, 4, 5 și 1, 2, 3, 4. Un, doi, trei. Așa ar fi. O să facem un pic mai mare după aceea. Și așa. Uite de aici. Așa. Hai că aproape am terminat. Și așa, doar ceva. O să mai facem ceva aici. Facem aplicațiile. Să zicem că facem. Nu, aici nu. Să zicem așa. Că nu sunt chiar așa de bun la asta, dar... Asta e viața. Deja a început să prindă formă. Era fain să fac o cărămidă. Gândeți-vă un pic, o cărămidă. Nu.
Iar acesta a fost telefonul acesta. Acesta am fost eu, Gabor X, și ne vedem data viitoare. Pa, pa!